Percheziții de amploare ale poliției, suspectul a secepat după urmărire ca în filme. Polici subliniere T serviciului pentru prevenirea sublinierei combaterea migrației ilegale sublinierei infracționalicii transfrontaliere, sub coordonarea parchetului de pe lângă Curtea de Apel Constanța, au descoperit peste 7000 de pachete de cigări de contraband la 2 cetățenii români, informează un comunicat de presă transmis miercuri de Garda de Coastă. Potrivit sursei citate, în urma activităților informativ-operative, polici subliniere din serviciului prevenirea sublinierei combaterea migrației ilegale sublinierei infracționalicii transfrontaliere, din cadrul gerzii de coast, au depistat 2 ceceni români, a sublinierei G. Ne, în timp ce desfsublinierea au activit și de comercializare a produselor din tutun pe o stradă din municipiul Constanța, conform Agerpres. La intervenția polici sublinieretilor, unul dintre bărbați, AC, în vârstă de 46 de ani, a demarat în vitez pe setrezile din zonă, la bordul autoturismului. Ferea se supune somacilor, acesta abandonând autovehiculul, ulterior, pe o STR lateralnic. În urma verificării autoturismului, ce aparținea ceanului român, G. Ne, în vârstă de 62 de ani, polici subliniere T au descoperit în portbagaj 1000 de pachete cu cigări de contraband, marca Marble, precizează comunicatul Jersey de Coast. Ulterior, în urma unor percheziții efectuate la 4 adrese ale suspectului AC, polici subliniere T de frontieră au ridicat în vederea confiscării cantitatea totală de 7132 pachete cu cigări de contraband, mercile ASHIMA sublinierei Marble, în valoare de aproximativ 78320 lei sublinierei au fost indisponibilizate 3 autoturisme, mercile Volkswagen Passat, Hyundai Accent sublinierei Volkswagen Golf. Cercetările sunt continuate sub coordonarea procurorului investit din cadrul parchetului de pe lângă Curtea de Apel Constanța, la finalizare urmând a fi luate măsurile legale ce se impun, precizează comunicatul Jersey de Coastă.